ziua, oameni buni! Azi am ieșit din nou la semănat, e pe 1 mai, timpul e un pic mai târziu, dar a fost și frig până acum, nici nu-ți vinea să ieși, până mai dacă e o bur de ploaie nu puteai să lucrezi. Și am hotărât să mai scot pe 650 asta al meu la lucru, sămănătoarea asta românească care am achiziționat-o eu prin 93. Au avut un alt tip de volantă. Dacă observați, acolo în butucul ăla are niște clicheți. Dacă eu opresc motorul, ea totul se învârte în continuare. Era cu un cadru mai subțirel, între unii cuplari mai subțirel, că eu au fost 4 rânduri cu toată. Și eu am făcut întăriturile astea pe aici, că mi s-a îndoit prima dată la care am pus-o cu 8 secții, nici nu aveam fertilizare, fără fertilizare mi s-a îndoit cadrul ăsta. Și am pus întăriturile astea aici și de atunci eu merg bine. Ce adaptări am făcut eu? Ca patinii de fertilizare, am avut bridele astea model vechi și am făcut eu din patină de suc, prins acolo un suport la ea cu șuruburile două, arcul ăsta care e de amortizare când dă în tot, cozele făcute din coadă de cuță de cultivator și m-am trudit așa cu 2 zile și le-am făcut toate piesele astea. Suporții ăștia pe aici, totul am copiat model după altul și am făcut, i-am pus fertilizare. Că am luat fără fertilizare, cu cutii de fertilizare m-am compensat cu cineva într-un an, mi-a semănat niște lucernă și mi-a spus că dacă mă interesează cutiile astea. Și am semănat 4-5 hectare, nu știu, de lucernă și mi-au dat cutiile astea de sus, deci mi-au dat 8, plus camera de administrație, de distribuție acolo de sub, mi-au dat tot. Dar eu am redus-o la 6 rânduri, că mă descurcam mai greu cu 8 rânduri cu fertilizare. Și mai ales că am avut Fiatul la 780 și era mai greu, cu 8 rânduri era foarte greu când era încărcată. Am redus la așa, dar la cât teren am eu până în 20 hectare, să am în 8-10 hectare păioasă, cu porumb în fiecare an și floare, 3-4 păioasă. Întâmplarea că anul ăsta păioasele mi-au dat greș, că a fost anul de când am trăierat o văză, a fost cu sămânțul de iarbă și mi s-au aprins sămânța și dacă nu ieși 30% din cantitate și am renunțat la el, l-am întors, că n-avea rost să pierd timpul și am zis mai degrabă seamă porumb. Așa că ce vreau eu să mai arăt pentru niște băieți care sunt mai începători, mai tineri, vor să mai afli ceva sau să documenteze, exhaustoarele astea au aici paleta asta. La floare paleta aia e bine să fie închisă, că face vidul mic și chiar trage bob de bob la sămânța de la floare. Că dacă e vidul puternic cu paleta deschisă, chiar cu tocul răzviitor face tot mai trage cu 2 boabe. Eu am semnat și ieri niște floare de la institutul ăla de la Expert Agribusiness, floare românească cu expres, și am semănat aici floare, întâmplare că am făcut o pană la roata de la semănătoare și eu am modificat jantele, făcute niște jante pe 13 și am cauciucuri de pe 13 pusă și am fost nevoit să cumpăr acest cauciuc și mi-a luat timpul. Așa că, fără ca să mai stau prea mult la discuții, pentru că azi e sâmbătă, e sâmbăta Paștelui, cum sărbătorim noi oamenii, și mai am aici 4 hectare de teren de semănat, așa că o să mă apuc și am să-i dau bătaie.
Ce am mai făcut eu la asemănătoare? Asta am făcut sistemul ăsta pentru marcatoare. Am luat un cilindru de combină, de cepa aici, pe de la direcție. Am prins aici pe suportul, trebuie să mă dau parțial ca să vede mai bine. Am prins pe suportul ăsta, am făcut niște suporte cu colierii, de la am prins cilindru, ca să nu forțez greutatea în tijă. Aici am făcut două bucși. Am făcut două bucși, mă suna cineva de asta. Am făcut două bucși, am făcut acest ax. L-am făcut pe lungime ca să meargă cât tija. Am pus distanța astea cât tija. Și aici acum când capul ăsta este lung aici, ca să nu fie greutate în el, marcatorul este jos. Iar dincolo, ca să nu îndoaie tija cumva din greutatea marcatorului, este tras doar la buc și rămâne scurt. Și ca să pot să acționez, am făcut sistemul ăsta de biel aici. Și acționez din cabină la marcatoare. Să vă mai spun, ca sămânță, am cumpărat sămânță de la... Asta ar fi adresa de unde am luat sămânță. Saci la 60.000 de boabe, la 200 și ceva de lei, nu mai știu cât. Deci 5 saci am dat 1300 de lei parcă tot cu transport. Am cera 380, deci că e bifat aici la FAO 380. Deci în acestea ambelează mai multe feluri, dar sămânța care este bifată cu X, ca să zic. De asta, care vreți să-l contactați, să știți că eu zic că prețul este suficient și eu am avut pe urma lor, am avut rezultate bune când am mai semănat cera. Așa că acum am sacul ăsta de sămânță, mai completez prin cutii, mai am puțin, aici e aproape gata și punem și sămânța. Am mai avut încă 2 săcușori de sămânță, am pus așa cam jumătate de cutie la fiecare și aici mai am până în 3 hectare și numai bine, cu ce mai fost în cutie și cu astea 2 săcușori, cred că o să mă încadrez numai bine. Orientăm după roată, după urma marcatorului pe roată. Am lăsat marcatorul, priza este cuplată, viteza a doua, pentru că ce se întâmplă? Sămănătoarea bagă și cu viteză mai mare, dar dacă merge cu viteză mai mare, am prăște pământul în părți. Nu mai reușește să acopere sămânța cât trebuie.
terminat de semănat, am ajuns acasă, am servit masa și acum să pregătim să curățăm sămănătoarea. Avem un pic de boabe în ele. Curățăm, poate ne încadrăm cu timpul să o și gresăm un pic. Aducem un compresor și cu un pistol de la spălat, punem un pic de ulei ars în el și dăm un pic pe camerii pe acolo și după ce scoatem discurile. Avem o chei 36 făcut într-o foaie de arc, scurt, așa să te umbla la ulițele astea. Nici nu au timp să spele rugina de ea. Dar a fost bun serie, da? 2 ani de zile n-am semănat cu ea. Obligat că trebuia să mai usuce ăla să ruginească. Aici am pus, nu știu cât se vede, aici am vin șuruburile astea sus, am pus făcut un ochi așa și am, ca să nu mai desfac cu, era un fluturi mai mic acolo, să cam dărâma ăla. Așa, scoatem camera. Am curățat aici un pic, rămâne să aducem compresorul și cu pistolul ăla de ulei ars să împroșcăm un pic de ulei ca să facem un pic de gresare. Am adus compresorul. Am montat aici un pistol din ăsta pentru spălat piese spălate, așa putem pune ulei ars în bazin și gresăm patinele și cu cutiile de semințe. Acum terminăm de dat discurile jos, curățăm toate boabele din cutie, după aceea suflăm praful și ne apucăm de gresat. Am pregătit pistolul, v-am spus. Acum suflăm în cutii, dacă mai este un bob să curgă jos, după aia punem ulei în el, suflăm. Vede cum lucrează.
părțile active cu solul, dăm cu uleiat, ca să nu-ți mai prindă rucenă pe el. Chiar sunt cutii, da. Am gresat patinele, părțile active care e contact cu solul, chiar dacă mai are un pic de pământ la piele, abia ține umiditate mai multă cu uleiul. Am gresat și lanțurile de la îngrășăminte, așa, cutiile pe dinăuntru le-am dat lor un praf de ulei, ca să nu ruginească. Am pus camere la loc, fără discuri, deci aici gresat, pe aici lanțurile gresate. Anul ăsta nu văd îngrășăminte pentru că e bugetul slab, că dacă anul trecut n-am recoltat niciun bob la nimic, vă dați seama că totul a trebuit cumpărat și mâncare la animale și tot ce ne-a trebuit. N-am avut de unde să producem ceva, măcar mâncare la animale. Am gresat și discurile un pic. Aici e de floare, deci nu știu, le-am pus pe celălalt, când am dat de floare jos. Cred că le-am pus una pe aici, le găsesc. Le-am dat și pe ele câte un pic de ulei așa, cu dumnealui. De acum stă cu uleiul ăsta, legăm cu sârmă fiecare în parte, fiecare pachet. Să fie pregătit de altan. Dacă ne-a dat Dumnezeu sănătate și avea putere de muncă, o să le exploatăm de altan. Așa că de acum rămâne de tras pe poziție, pus ceva sub roț, niște șpalieri de ăștia, am niște șpalieri uzați de la o vie. Eu câțiva șpalieri de ăștia și pun sub ea ca să nu stea pe pământ. Și ceea ce mai rămâne să mai curăț odată capacele astea, nu știu să exfolia vopseaua, așa că doar au fost destul de bine gruntuite, așa, dar nu știu. Caut o piele de sărmă să pun în flex și am să le șlefuiesc bine și le dau vopsea din nou și sperăm să fie treaba bună. Și la ce v-am mai spus, dacă cu patinele astea care le-am făcut eu din, să mă dau din coace că am loc mai mult, cu patină de sub cu ce am făcut eu, m-a ajuns mai puțin de jumătate la preț decât dacă cumpăram de ele originale. Chiar dacă am cumpărat arcuri, șaibele de protecție, toți, se vede, tijele astea sunt făcute de mine, din tiji de 16, platbandele le-am făcut tot eu, din niște platbande le-am găurit și le-am prins acolo și
Am semănat 2 ani cu ea, fără probleme. Primul an a fost nevopsită, că a fost la urgență făcut. După aceea iarna am demontat-o și am refăcut-o toată. Am avut ceva clipuri, dar nu știu ce s-a întâmplat. Le-am șters din greșeală, nu știu, făcut că nu le-am mai găsit în card acolo. Le-am fi șters din greșeală, ce făcut, nu știu. Așa că avem și capacele. Le avem puse pe aici. O să le punem piele la loc aici. Deci o să trebuiască toate puse. Am pus toate capacele. De acum rămâne să întoarcem sămănătoarea și să o dezgățăm. Nu știu cât o fi un ceas, trebuie să mai plec să aduc niște, cu fratele meu să-l ajut să mute albinele. Le duc la Rapiță. Da, eu vă doresc multă sănătate, spor la lucru și haideți să îngrijim utilajele astea, că până nu avea noi cei cu teren mic, puțin, până nu mai avem noi bani ca să cumpărăm mai performante, ne facem treburile cu astea. Vă doresc sănătate, spor la lucru, să ne dea Domnul la fiecare recolte atât cât crede El, ca să nu ne lasă să murim de foame. Spor la lucru și vă mulțumesc de vizionare.